este potolirea furtunii. Iisus s-a suit într-o corabie și ucenicii lui au mers după el. Și deodată s-a stârnit pe mare o furtună atât de strașnică încât corabia era acoperită de valuri. Și Iisus dormea. Ucenicii s-au apropiat de el, l-au deșteptat și i-au zis: Doamne, scapă-ne că murim. Că pierim, că murim, da. Și Iisus le-a zis: de ce vă este frică? Puțin credincios. Puțin credincioșilor, de ce vă este frică? Apoi s-a sculat. Și a certat vânturile și marea. Și marea. Și s-a făcut liniște. Oamenii aceia se mirau și ziceau: ce fel de om este acesta, de la ascultă și vânturile și marea? Și marea. Da, mami. Domnul Iisus, pe Domnul Iisus îl ascultă chiar și vânturile și marea. Înțelegi? Da. Și apa îl ascultă pe Domnul Iisus. Dacă Domnul Iisus spune liniște, se face liniște. Da.